putem merge mult. Acum? Și după aia faci la grădină. Ia. Să vadă Irina acolo ceapa și să vadă cum e roșiile la noi. Dar aici întuneric, nu știu dacă prind. Lumina ai. Aici, dar... Aici ai lumină. Dar nu merge. E. Ia-ți cablu. Se vede, dar mai întuneric un pic. Good. Mai înăuntru acolo. Înăuntru? Așa. Mai înăuntru? Spui aici găinele, cotețele la leini. Lexi! L-ai prins? Lexi! Vine aici! Lexi! Hai! Hai! Așa. Oameni la grădină, nu? Da. Vadă Irina cu giuntă cum am eu acolo, roșii, ceapă, peșterare. Încet, nu așa. Ceapă. Se deschide poarta. Așa, dau la o parte cu lemna, Andrei. Acum, când mergem aproape la roșii, nefrat? Păi uite, asta e varza de toamnă, care punem la murat aici. Good. Așa. Uite cum e roșia deja. Mult. Mai înainte. Acum, Natale, spui. Ce? Poți vorbești? Da, roșiile am pus să foc, uite, deja sunt coapte. Asta e varza de toamnă, care punem la murat pe iarnă. Dincolo sunt cartofii. Stop. Poți să filmezi Da. acolo instalația, cum are aspensoarele cu apa. Aici e lucerna. Cărarea până la capăt. Să mergem încet, să prinde acolo la ceapă. Via. Aici e țâța capri. Ia să... Așa. Salir. Stop. Hai să nu, să văd struguri așa mari aici. Uite acolo. Să arăt eu cu mâna aici cât e de mare. Uite aici. Țâța capri. Bun.
Merg mai în față? Uite aici ardei, paprika. Da, frate, uite jos aici. Clină polnă. Uite paprika, uite ce mare. Ardei de umplut, gogoșari, capia, fasole verde, 2 rânduri. Mergem la castravet. Uite ce struguri acolo. Și aici tot sunt cartofi. Să vadă Günther instalația de apă. Că spus cum am eu cu aspesoare. Acum mergem la ceapă. Acum facem filmăm castraveții. Plin cu flori. Uite, plin cu flori. După castraveți vine ceapa. Zwiebel, Herr Franz, jammer. Oh. Mergem la pompa cu apă, de unde dăm noi apă la tot. Aici sunt cartofii. Și în față avem centrifuga. Uite și o mâță vine. Mergem în față. Faci centrifuga? Așa. Aici am pompa. Centrifuga. Dau drumul la apă. Aici strom, curentul. Matale, nu spui nimic, că ăsta e patron. Paul. Mergem la tunel. Hai să trag eu asta de aici. Așa. Mergem până la capăt, nevrat. Uite și o mâță, stau. Uite aici, uite ce struguri aici, nevrat. În stânga. Uite cum doarme mâța. Vadă, e bine. Eu am mâță și în grădină. Mergem până la capăt. Se filmeze în casa, la filmarea. Günther a fost cu matale sau careva de aici? Așa. Acum poți să-i dă data.
Mai în față? Na, pe aici poți să spui că veneai la cumpărături pe grădină? Când ai fost mic acasă aici?